Binecuvântați, Părinte, și vorbiți-ne, vă rog, despre post și despre smerenie. Doamne ajută să fiți binecuvântați. Cu atât mai mult că ne aflăm în postul premergător Învierii lui Hristos. Postul Sfinților Paști. Biserica ne-a rânduit acest post pentru a ne apropia mai mult de El și a ne smeri în același timp, a ne lepăda un pic de noi. Ce este postul? Ca să spun așa, este, primul rând, lepădare de sine. Tăierea voii. Să începi să stai voia ca ceea ce ai făcut înainte să nu mai faci acum. În primul rând, dacă nu poți să ierți, trebuie să începi să ierți. Să începi să ierți mai mult decât ai iertat înainte. Să începi să postești, în primul rând, de cele gastronomice, mâncăruri alese și scumpe, iar pe partea spirituală trebuie să începi să te rogi mai mult. Trebuie să începi să te apropii de Dumnezeu, să faci un pas către El și Dumnezeu, care este atot bun, va face 10 către tine. Dacă vei porni spre acest drum al postului, lepădând de tine și apropiindu-te mai mult de Dumnezeu, Biserica ne învață că postul, rugăciunea smerită, te poate urca pe scara virtuților și poți să simți prezența lui Dumnezeu mai intensă în viața ta. Noi nu putem să simțim prezența lui Dumnezeu în viața noastră, în fiecare ceas, în fiecare secundă, din cauza păcatelor care apasă pe pleoapa ochilor. Dar, cum spuneam, prin post și pe rugăciune putem să mutăm munții din loc. Postul și rugăciunea poate să mute munții din loc. Poate să scoată toată lucrarea diavolească din om, poate să înlăture toată lucrarea satanică. Despre smerenia, care este atât benefică și atât de recomandată în mod special în postul mare. Pentru că dacă îl postim doar de cele materiale, fără rugăciune și smerenie, atunci pot să numim noi dietă, dăm kilograme jos și este benefic, ca să spun așa, pentru om, că se bucură că a dat kilograme. Dar trebuie să dăm kilograme de păcate jos prin post și smerenie. În primul rând, smerenia reprezintă acel punct în care îți asumi tot ceea ce ai făcut și ceea ce n-ai făcut. Smerindu-te, urci pe scara virtuților. Îți asumi greșalele făcute și nefăcute în care ești inclus. Dacă ești acuzat pentru că ești în momentul în care vrei să te apropii de Dumnezeu, trebuie să apleci capul și spui: iartă-mă. Diavolul, la început, când Dumnezeu a creat pământul, îngerii și celelalte, nu s-a putut smeri și s-a gândit doar să-și pună scaunul mai presus Dumnezeu, iar Dumnezeu l-a aruncat în cele mai de jos ale pământului. Dacă noi nu ne putem smeri, Dumnezeu este bunătate, nu ne dă de pământ când greșim. Dumnezeu așteaptă ca noi să ne redresăm, să ne confesăm păcatele. Hristos, Dumnezeu, a venit în lume după ce Adam și Eva, prin păcatul neascultării și prin păcatul prin păcatul lui Adam de a ne-și asuma responsabilitatea, dând vina pe femeie și femeia pe diavol, îi izgonește din rai, iar la ușile raiului pune îngeri de lumină cu săbii de foc, care le interzice intrarea în grădina raiului. Dar vedem că Dumnezeu este bunătate, iar după 40 de zile și 40 de nopți de rugăciune a protopărinților noștri Adam și Eva, Dumnezeu să milostivește, pentru că ei, Adam și Eva, și-au plâns păcatul și l-au jilit cu amar și spune Dumnezeului cel Ceresc: iartă-mi, Doamne,
Iar Dumnezeu care este bunătate și ne-a creat din bunătate, suntem făcuți după chipul și asemănarea Lui. Chiar dacă au greșit, Adam și Eva primesc încă o șansă. Și le spune, le trimite un mesaj, vă voi trimite un răscumpărător. Iar răscumpărătorul a venit prin persoana lui Iisus Hristos, una din cele 3 persoane ale Sfintei Trăimi, și vine în lume cu 2 firi. Neavând nevoie să ia fire de om. Vine odată ca Dumnezeu și odată ca om, ca Dumnezeu făcând minuni nenumărate, spre slava lui Dumnezeu și a Preasfintei Trăimi, iar ca și om, răbdând până la sânge, luând bătaie, fiind scuipat, luând suliță în coastă, ca noi să avem motiv de răscumpărare. Biserica ne așează o frumoasă învățătură și anume una dintre ele este învățătura despre taina spovedaniei, una din cele 7 Sfinte Taine în care poți să-ți confesezi păcatul. Hristos a venit și ne-a predat nouă această lecție că dacă El poate să rabde și noi putem să răbdăm. Dacă El a putut să se smerească și noi putem să ne smerim. Hristos, Dumnezeu, în grădina Ghețimani a spus foarte acel mesaj, se roagă lui Dumnezeu și auzim acel mesaj foarte frumos. Stăpâne Hristoase, dacă este, Stăpâne Doamne mult milostive, Creatorul cerului și al pământului, dacă este cu putință, depărtează de la mine paharul acesta, dacă nu fie voia Ta. Apleacă capul și se smerește. Dacă El s-a smerit și noi putem să ne smerim. Ca și concluzie, postul încununat de smerenie, pe rugăciune curată și iubire față de aproapele, te urcă pe scara virtuților și poți să simți mai intens prezența lui Dumnezeu în viața ta. Dumnezeu să vă binecuvinteze, postușor rodnic și binecuvântat pe scara virtuților. Amin.